Salutare și bine v-am regăsit! Astăzi am să vă spun mai multe rețete de tratament pentru răsaduri. Multe din ingredientele acestor tratamente le aveți chiar la dumneavoastră în casă, ceea ce vă ajută foarte mult și nu mai necesită o cheltuială în plus. Aș avea rugămintea la dumneavoastră să lăsați un like la acest videoclip, iar în felul acesta veți ajuta și alte persoane să descopere videoclipul mai ușor, deoarece YouTube va recomanda videoclipul. De asemenea, puteți da și un share să vadă și prietenii dumneavoastră, iar dacă sunteți nou pe acest canal, vă puteți abona, este total gratuit. Pe acest canal nu pretindem nicio taxă, de aceea nu avem activat nici funcția de membri. Am observat că în ultimii ani, din ce în ce mai mulți oameni au început să caute alternative naturale și bio la metodele tradiționale de a-și cultiva legumele acasă. Dacă sunteți unul dintre acești oameni, atunci există o mulțime de tratamente bio pe care le puteți folosi pentru a vă îngriji răsadurile de tomate, castraveți și ardei. Uleiul de nim. Ei bine, uleiul de nim este un insecticid natural și un repelent de insecte. Acesta poate fi folosit pentru a combate diferiți dăunători care pot afecta răsadurile de legume. Pentru a folosi uleiul de nim, amestecați 2-3 lingurițe de ulei într-un litru de apă și pulverizați pe plantele afectate. Tratamentul cu urzică la răsaduri poate fi benefic, întrucât aceasta conține substanțe nutritive importante pentru plante și poate ajuta la stimularea creșterii acestora. Pentru a folosi urzică în tratamentul răsadurilor, urmați pașii următori. Adunați frunzele proaspete de urzică și tăiați-le în bucăți mici. Puneți frunzele de urzică într-un recipient și acoperiți-le cu apă. Se pune 1 kg de urzică în 9 sau 10 litri de apă. Lăsați-le să se macereze timp de 7-8 zile. După ce urzica s-a macerat suficient, strecurați soluția și diluați-o cu apă, astfel încât să obțineți o soluție de aproximativ 1 litru de macerat la 15 litri de apă, deoarece răsadurile de tomate sunt mai sensibile la aportul de fier pe care îl conține maceratul de urzică. Iar la plantele mari se folosește 1 litru la 10 litri de apă. Aplicați soluția de urzică la răsaduri, pulverizând pe frunze sau udați rădăcinile cu ea. Repetați acest tratament o dată la 2 săptămâni. Mai puteți folosi de asemenea și drojdie uscată, care, lăsată la dospit, poate fi un tratament pentru răsadurile de tomate împotriva unor boli, deoarece microciupercile din drojdie au un sistem unicelular ce împiedică dezvoltarea altor fungi, dar este și un îngrășământ foarte bun pentru răsaduri. Amestecați o lingură de drojdie uscată cu 1 litru de apă călduță, lăsați soluția să se odihnească timp de 30 de minute până la o oră. Această apă călduță va ajuta să se activeze drojdiile, după care mai adăugați 2 litri de apă, în care adăugați și o linguriță de zahăr cu vârf și amestecați bine până se dizolvă zahărul. Mai lăsați soluția timp de o oră pentru a se activa bine drojdiile și a consuma zahărul folosit. Iar înainte de pulverizarea pe plante, adăugați și o linguriță de bicarbonat, amestecați până se dizolvă, iar soluția este gata și o puteți aplica la răsadurile dumneavoastră. Soluția este foarte bună și rezultatele se pot observa în maxim o săptămână de la aplicare. Această soluție o puteți aplica o dată la 10 zile, iar pentru a nu crește răsadul foarte mare, vă recomand maxim 2 aplicări. Dacă faceți un exces de această soluție, se poate deregla pH-ul substratului, ceea ce nu ne dorim. Sunt și persoane care recomandă rezidurile obținute în urma fermentării drojdiei, dar nu am testat, deoarece soluția se vinde în cantități de 1000 de litri și nu avem ce să facem cu această cantitate. De aceea nici nu am menționat despre acest supliment, pentru că această informație nu vă ajută cu nimic nici pe dumneavoastră. Este ca și cum v-am spune că o anumită rocă de pe Marte ar ajuta solurile din grădinile și din solariile noastre să devină foarte bogate în nutrienți ușor absorbabili pentru plante. Ei bine, trecem mai departe. Bicarbonatul de sodiu este un remediu natural pentru a combate ciupercile și bolile plantelor. Pentru a folosi bicarbonatul de sodiu, amestecați o linguriță de bicarbonat de sodiu rasă într-un litru de apă și pulverizați pe plantele afectate. Oțetul de mere. Oțetul de mere, de asemenea, este un alt remediu natural pentru a combate ciupercile și bolile plantelor. Pentru a folosi oțetul de mere, amestecați o linguriță de oțet de mere într-un litru de apă și pulverizați pe plantele afectate. Atenție! Să folosiți apă potabilă, deoarece apa potabilă are un pH mai ridicat, iar în combinație cu oțetul nu va crea o soluție atât de acidă.
Ceaiul de mentă. Ei bine, ceaiul de mentă poate fi folosit ca insecticid natural pentru a combate afidele. Pentru a folosi ceaiul de mentă, preparați o infuzie din frunze de mentă și apă fierbinte. Lăsați să se răcească și pulverizați pe plantele afectate. Extractul de usturoi. Extractul de usturoi poate fi folosit ca insecticid natural și pentru a combate bolile plantelor. Pentru a prepara extractul de usturoi, amestecați 2-3 căței de usturoi zdrobiți într-un litru de apă și lăsați timp de câteva ore la soare, apoi strecurați și pulverizați pe plantele afectate. Gunoiul de grajd. Gunoiul de grajd este un îngrășământ natural și un repelent pentru dăunători. Adăugați câteva linguri de gunoi de grajd la apa de udare, lăsați soluția timp de câteva ore, apoi strecurați soluția și udați plantele cu această soluție. Este metoda rapidă de a fertiliza, de aceea nu adăugați mult gunoi de grajd. Compostul. De asemenea, compostul este un alt îngrășământ natural care poate ajuta la îmbunătățirea solului și la creșterea sănătoasă a plantelor. Adăugați compostul la solul din ghiveci sau în solul din grădină pentru a crește fertilitatea și sănătatea plantelor. Pentru cei ce locuiți în zonele muntoase, molidul este o altă opțiune excelentă de tratament bio pentru răsadurile de tomate, castraveți și ardei. Aceasta este o substanță naturală care conține acizi humici și fulvici care ajută la creșterea plantelor și îmbunătățesc absorbția nutrienților de către plante. Noi, care nu avem posibilitatea de a folosi molidul, cumpărăm tratamente bio de la semplus.ro cu acizi fulvici și humici, iar rezultatul este extraordinar de bun. Dar dacă aveți posibilitatea să folosiți molidul, profitați de oportunitate. Puteți utiliza molidul ca îngrășământ pentru răsaduri, amestecându-l cu substratul sau adăugându-l la ceaiul de compost. Praful de coajă de ou. Ei bine, praful de coajă de ou poate fi folosit pentru a combate dăunătorii care se hrănesc cu frunzele plantelor. Pudrați frunzele cu un strat subțire de coajă de ou. Mai puteți folosi cojile de ou lăsându-le câteva zile în apă, iar apoi strecurați apa și fertilizați cu această apă, care va conține mult calciu. Stropiți toate răsadurile dumneavoastră. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție și vă doresc o zi minunată. Dacă această prezentare vă este utilă, nu uitați să lăsați un like, iar dacă sunteți nou pe acest canal, vă puteți abona, este total gratuit și vă mulțumim frumos! Noi vă dorim o zi bună, multă sănătate și recolte bogate! La revedere!